Noi schimbăm. Am 17 ani. Locuiesc în Ogna-Mureș. Sat. Deci, Ogna-Mureș în oraș, cu un sat pe lângă și asta în sat, ok, și la oraș, asta la sat. Respectiv Uiora. Uiora sat. Deci asta și Uiora oraș. Aia dă Uiora sat. Care e Uiora la oraș? Că Uiora oraș... Uiora la blocuri, se numește și tot oraș, tu stai la sat. Că când te cheamă cu taxiul, unde duc? Am venit la sat. Nu, de ce nu duci numai Uiora? Dacă duci numai Uiora, te lasă la blocuri. Oricum nimeni nu știe de noi, de orașul ăsta. Sunt clasa 11-a, am 17 ani, am mai spus cred asta odată. Emoțiile, primul filon. Și învăț la profilul știința naturii, îmi plac pisicile, animale în general, dar în special pisicile. Și urangutanii. Cred. Și iubesc urangutanii. Mă locuiesc în Mureș, la fel ca și el, nu că la oraș. Cum te cheamă? Acolo era Raul Victor. La 10 ani, 9 de înălțime, 1 aprilie, 1999. Ziua ta când e? 9 iulie. Cum să nu știu când acum am una decembrie? Vorbește foarte mult. Are simțul umorului foarte. Aproape 6 luni mi-am gătat toți banii cu ziua ei, cum să uit? E foarte sărac. Maximă, mai departe. E primul vlog, deci nu se face prea mult de el. Adică cam atât și... cam atât. Pentru următorul videoclip am rugat să ne dați niște idei, pentru că habar n-am ce să mănâncă chestia asta. Și până data viitoare... Tu vezi cât ai vorbit? Nu mi-ai dat un moment al meu în care să strălucesc. Un moment nu mi-ai dat. Doar tu. Nu-ți poate de altcineva. Numai de tine. Mi-a nici un moment să zici, iubire, arată cine ești. Am jucat volei, știți? Volei. M-a intrat în glorie. O să vă zic în următoarele episoade povestea mea de voleibolist. Una tragică. Zi tu ce chestii. Și o să și piciorul și n-am făcut volei. Suntem într-o relație de 6 luni. Și 12 zile. Respectiv clasa 6-a, 7-a. Altcândva. Nu se știe așa. Poveste lungă și asta. Alt episod. Mai evident de episoade. Da, nu o să vedem pe mână. Noi vrem să facem ceva cu lumea. Interactiv, jocuri, Catan, nu te supra, frate, ascunsele, a jucat cu. Până data viitoare, vă rugăm frumos să ne dați ajutați un share. cu un share, cu toate că nu e o mare Principalii noștri sponsori o să fie grupul Mâr. Grupul Mâr. Mâr, cel mai șmecher grup. Da, face parte dintr-un grup de vreo 16-17 persoane. Traficanți, violatori, traficanți de carne vie, de droguri, de... Da, să știe lumea din ce mediu provenim, nu? Exact, da, da, suntem badass. Golan. Golan. Rozios, Golani, așa trapenți. Să nu facem numai genul. Până data viitoare, la revedere. Un comentariu pentru public. Nu, ce public, lasă-mă în pace. Faci pe inabordabilă? Da. Dăm înapoi prinzătoarea. Ce prinzătoare? Aia ta. Ce? Aia mea? Deci tu n-ai locul ca să mă ceri înapoi după aia? Da. Hai, nu. Nu mă pui pe mine la intro, pui. Raul. Ce faci? Filmezi? Nu. Vreau să fac o poză. Și ai apăsat pe filmare și așa. E. Îmi faci masaj? Te rog.